Salutare! Lucrăm astăzi la un iPhone 15 Pro Max, care îl vedeți aici, aparent este muerto. I-am desfăcut ecranul, am pregătit așa să avem toate pregătite pentru o investigație preliminară. Hai să adăugăm sursele, să le vedem și pe astea. O secundă, USB supply, ok. Bun, și hai să le facem vizibile pe toate. Bun. Acum vedem aici pe ecran, jos de tot, alimentarea de USB, mai sus e o sursă și mai sus este multimetrul, da? Prima dată, primul lucru care vreau să-l încerc este alimentarea pe USB-C. Îi conectez aici și să vedem ce se întâmplă acolo. Rămâne la 5V și 14 mA. Dacă apăs butonul de power, da, nu reacționează în niciun fel. Bun. Următorul pas, dacă așa pare că ar fi mort, ar fi să încercăm să simulăm bateria folosind o sursă, da? Caut aici o pensetă și atunci voi deconecta bateria, da? Și în locul bateriei vom conecta sursa. Hai să ascundem sursa asta de USB că ne mai trebuie. Vedem doar o sursă acum acolo pe ecran. Și îi caut firul de 13, 14, 15 Pro. Da, așa. Și îl conectăm aici la placa de bază în locul bateriei. Bun. Este conectat și pornesc sursa în 3, 2, 1. Da, și vedem un consum instant de 210 mA. Nu e bueno. Ar trebui să avem 0. Deci absolut 0. Bine, ar trebui să avem niște miliamperi, dar nu 0, miliamperi. Da, și acum văd că au scăzut la 171. Dacă apăs butonul de power, hai să vedem ce se întâmplă. L-am apăsat atât scurt. Pare că ar vrea să buteze. L-a apăs un pic mai lung. Uite, și avem Apple logo. Bun. Nu o să las, pentru că nu mă interesează să butez și sursa asta n-are atâta sânge în vene să pornească complet telefonul, fiindcă ăsta are nevoie de vreo 4 ampere aproape și sursa e doar de 2. Bun. Ce mă mai interesează acum, deci avem un consum, este clar, un consum care nu trebuie să existe în momentul în care alimentăm placa și voi desface toate mufele. Da, hai să desfacem tot ce putem. Deși teoretic n-ar trebui să fie probleme pe partea asta, dar eu le voi desface. Bun, ca să eliminăm orice conexiune a plăcii de bază cu perifericele ei, gen camere, antene, bla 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 bla. Bun, totul e desfăcut, placa e singură legată de sursă, mai pornesc o dată sursa în 3, 2, 1, da? Și vedem același consum de 170 de miliamperi, care nouă ne zbuie deloc. Acum nu avem de unde să ne dăm seama ce se încălzește, mă interesează foarte mult ce consumă acei 170 de miliamperi. Poate e pe circuitul de încărcare, poate nu, vedem imediat ce o să fie, fiindcă voi desface placa și revin de sub microscop și ne uităm mai atent la ea să vedem, poate punem și camera termo să vedem dacă observăm ceva așa, deși puțin cam slabe șanse, dar vedem ce se întâmplă. Bun, revin pentru voi foarte repede, la mine o să dureze un pic. Ok, am revenit sub microscop, hai să vedem aici ce putem observa. Ne uităm așa, facem o inspecție optică. În mod normal, la consumurile alea, de obicei mă aștept la un pic de coroziune, dar nu s-a văzut ca în telefon să fi fost apă. Deci totul arată bine, n-am ce să-i bag de vină. Acum mă interesează de unde provin acei 170 de miliamperi și atunci îi voi conecta din nou sursa, da? Să o punem să se și vadă și aici.
Bun, sursa este conectată. Un pic să încerc aici să fac cumva ca să am loc de camera termică. Și de fapt trebuie să ne mutăm noi, uite, mai bine așa. Microscopul este pornit. Hai să punem și sursa acolo să se vadă și să pornim și softul de la camera termo. Așa. Bun, și hai să pornim așa pe rând sursa, să vedem dacă observăm ceva căldură undeva. Bun, nu observ nimica pe partea asta. Hai să o întoarcem pe dos și să vedem pe dos dacă apare ceva. Deci sunt niște reflexii de la ring light. Tot opresc și o pornesc camera. Da, nu-mi prea place că nu văd. Am oprit și ring light-ul. Da, efectiv nu observ. Sincer. Vreun loc cald. Absolut nimic aici și avem cei 175 de mAh. Am impresia că se încălzește aici și îmi pare că ar fi ori este sub chipul de încărcare, ori este prin acest main power IC. Da, și el poate să se încălzească fiindcă prin el trece tot curentul. Și voi încerca atunci o altă șmecherie. Hai să revenim un pic la microscop. Da, și să vedem unde avem un main. Oare avem un main pe placa asta? Ar trebui să avem. Și avem aici, da? Deci lângă conectorul de la baterie. Așa. Avem cele două de pe mijloc. Hai să vedem. Ce citire avem pe main direct. Bun. Care am zis că sunt astea? Da, 0,27. Și noi ar trebui să avem... Asta n-are citiri de diodă, mă, ce Dumnezeu. 0,32, da? Bun, hai să încercăm să punem... să-l alimentăm direct pe main. Să vedem dacă... Deci pun sursa. Sursa este pornită pe 4,1V. Și îi leg aici o masă. Și din coace îmi leg de pensetă banana asta. Așa, și care era? Că iar am pierdut-o. Bun. Deci asta de aici e main, da? Și avem, iată, un consum super ciudat. Vedeți voi? Ce interesant. Bun, hai să punem camera termo, cel mai bine. Și să vedem ce ni se încălzește așa dacă alimentăm direct main-ul. Nu mai știu care era. Pe primul rând sau pe al doilea? Doamne, ce memorie de elefant am. Pe al doilea rând. Da? Și observăm undeva căldurică? Parcă tot în partea aia. 300 de mAh. Deci nu ne dăm seama. Va trebui să desfacem... Va trebui să desfacem plăcile. Bun. Spaima mea. Asta este. O să le pun pe plită, le dezlipesc, le curăț și revin când suntem pregătiți să le inspectăm. Am revenit cu plăcile desfăcute. M-am uitat să văd să nu le-am curățat încă. Mă uit să văd să nu fie cumva vreun scurt pe aici, pe pedurile astea. Și dacă nu este,
E ok, ne putem continua investigația. O să conectez din nou mufa de la sursă. Deci cred că sursa asta, mă rog, mufa asta o să mi se strice în curând și cablul e nou. Bun, o vedeți acolo sus sursa, o pornesc. Da, și consumul încă există. Bun, nu știm ce se încălzește. Adică știm ceva totuși pe aici vine. Sper să nu fie pe partea alaltă. Sub shield să fie chipul ăla de main power. Și să fi desfăcut plăcile degeaba, că o să mă enervez. Da, hai să vedem noi acum. Iau camera termo. Mai conectez o dată. Bun, conectăm camera. Așa, și să vedem ce se încălzește. O pornesc iar sursa. În 3, 2, 1. Se încinge chipul de încărcare, da? Altceva mai strălucește? Vreau să mai văd ceva pe aici. Un pic nu-mi place chipul ăsta USB. Deci aici este controllerul de USB care îl vedem aici. Și mi se pare că și ăsta face un bip scurt. Vedeți? Un pic ceva încearcă și el. Bun, și ce să fie oare? Să fie chipul de încărcare. Să fie controllerul USB care și el încearcă ceva. O să-i dăm jos chipul de încărcare. Începem cu dânsul. Da. Și facem niște măsurători sub el. Asta nu știu cât mai rezistă, că mi se va rupe imediat. Nu-i bai. Bun, hai să ne trecem sub microscop. Așa frumos. Să punem într-o menghină plăcuța noastră. Plăcuța noastră cuibușor de nebunii. Am un nozzle cam mare. Da, să-l schimb eu. Că mi-e mai ușor dacă e mai micuț un pic în zonele astea. Mai ales că placa aia îi trebuie foarte puțină căldură în zona aia, fiindcă e îngustă și mică, cât o puță de furnică. Da. Hai să vedem cum o tragem noi de acolo. Nici nu pun flux. Sunt și mega obosit, e foarte târziu, că e 8 seara, am muncit toată ziua. Bun. Perfecto. Îmi dau cu flux acum mai bine. Că Milena se caut săcâzul. Așa. Îi pornim stația de lipit. Și să-i dăm cu un pic de... Îi dăm cu un pic de low melt. Așa. Perfect. Putem să dăm și aici, dacă tot suntem cu un drum, îi dăm peste tot. Bun, și acum bineînțeles că nu am tresă la îndemână. Să-mi tai niște bucățele. Prefer așa tăiate. Lucrez mai bine cu ea, mai ales că e o tresă groasă. Da? Și dacă e tăiată, nu consumă atâta căldură. Nu consumăm orzul pe gâște. Bun, aici o să încerc să trag tresa pe asta. Vreau așa mai finuță în apă stare,
Că nu vreau să deformez placa care e foarte îngustă în zona asta. Așa, vedeți că dacă folosesc ăla de 148 se curăță, adică se tragem cu tresa foarte ușor, fără să supunem placa la cine știe ce acțiuni termice. Bun. Să luăm un burețel. Mi-am schimbat părerea despre bureței ăștia, nu mai-mi plac. Îmi trebuie de el alți clasici, dar mi-am cumpărat o grămadă. Așa că va trebui să tac și să înghit acum. Bun. Și hai să facem niște măsurători sub chipul ăsta. O să iau... o să pun placa aici, așa. Bun. Și mai încercăm să mai pornim o dată softul minunat. Ia să vedem. De data asta o vrea. Nici vorba. Ba da, mă. Hai, nu pot să cred că a pornit. Incredibil, dar adevărat, oameni buni. iPhone Series 15 Pro Max. Ok. Așa. Uite ce fain și mi-arată și Real Picture. Vedeți? Bun, și noi suntem unde, Dumnezeu? Că eram să mă uit în altă parte. Asta ne interesează pe noi. Luăm aparatul de măsură și control. Și le luăm ad labam. Da? Să vedem ce scurturi mai avem pe aici. Dacă aș găsi o masă, îi hapt în partea aia, un rose de care pot să mă sprijin. Bun, aici avem 409. Bun, 410. Bun. 410. Bun, 413. Bun, 410. Bun, 410. Bun, 410. Bun, încă un 410. Da, 408. Da. Și mai avem un 408. Da. Aici SOL-uri, toate bine. Bun, hai că o luăm de jos. Deci aici pe penultim avem 408, 408, 409. Bun, 408, 410. Bun. 569. Bun, 340. Bun, 648. Bun, 575. 575 la 2 oră. Nu avem nimic acolo, ne uităm după aia ce este. 440, 342, 326, 326, 410, 340, 374, bun, 407, 572, mort, așa, 921, bun, și mai avem sus ceva, 577, mort, 1745, bun, 735, bun, da, bine, hai să încesc 500-urile astea, că niciunul din ele nu era. Asta este analog FB wireless charger pule, mătăi. Da, deci cum aș putea să am eu valoare pe asta când el e în partea cealaltă? E un test point pe aici sau de ce pun ei chinezii valori? Normal că nu am valoare dacă mi-e întreruptă. Incredibil. Bun, asta la fel merge la chipul ăsta care îl vedeți aici, ăsta de aici este dotarea, este chipul care se ocupă de wireless charging. Da, și mai avem unul aici care la fel merge la dotarea. Bun, o porcărie. Așa, hai să vedem acum pe main. Să vedem aici pe main. Oare mai știm care sărăcie era? Asta e main, nu? 297. Da. Am niște variații. Hai
Hai să vedem ce se întâmplă acum. Dacă punem... îl legăm pe sursă și injectăm un pic în main. Băi, dar nu pot să-i prind, asta e ceva incredibil. Ce mă enervează. Bun, hai să vedem. Haideți să vedem. Să-mi iau o pensetă. Bun. Și să vedem care ziceam noi că e main-ul de aici. Asta, nu? La două. Bun. Hai să vedem. Acum pornesc sursa. Hai să o trec la microscop. Nu avem sens să vedem toată porcăria aia. Pornim sursa. Da? 4,1. Apare și la voi. Și main-ul este aici. Și avem un consum de 12 mA care tot nu e bun. Mă, oameni buni. 12 mA. mA este de rahat. Și mie mi-e frică că o să lumineze chipulescul nostru de USB, ceea ce este trist, dar adevărat. Pentru că dacă îl schimbăm, trebuie să-i schimbăm și NAND-ul, mă rog, NAND-ul, cum se zice, EPROM-ul. Ăla are un EPROM. Ce 2 amperi? Dumnezeule. Face ceva scurs sursa mea. Bun. Hai să vedem ce se încălzește de 12 mA. Bag picioarele. Să vedem unde avem un main pe partea asta. Pe partea asta tragem mai așa. Să vedem toate cele. Bun. Și aici avem 2 condensatori. Și unul este main. Bineînțeles că dacă îmi țin degetul pe chipul ăla nu o să vedem nimic. 12 mA. O dată, 12 mA de 2 ori. Nu văd nimic. Ba da, tot asta de USB se încălzește. Ia uitați. Ia uitați-vă aici. Vedeți? Nu, vedeți că atâta reflexie. Seara este foarte nasol să mă uit la camera asta, efectiv. Acum nu mai văd nimica. Bun, da, vă zic eu că se încălzește prostia asta de chip USB. Îl vedeți acolo? E chiar în mijlocul ecranului, da? Și acum iau proba și vedeți că s-a dus căldura din el. Deci și USB-ul și chipul de încărcare au muerto sau doar USB-ul și chipul de încărcare este ok? Și poate are un scurt, dar nu are un scurt, că aș fi văzut scurtul. Bun, nu mai pierdem vremea cu teoriile și desfacem chipul de USB. Da, deci asta e ca CD-urile de la MacBook-uri. CD3215 bla bla bla. Ține minte că pinul 1 este în partea asta. Ținem pe naiba că apare acolo în schemă oricum. Bun, hai să-i dăm 380 și să-l spulberăm de aici. Bă, băieți, deci am fost finuț ca un maimuț. Excelent. Așa. Bă, de când am fluxul ăsta de la Amtec, jur că m-am obișnuit cu el grozav și parcă nu-mi vine să mai iau sacozul
Să vă zic pe aia dreapta. Nu miroase, nu nimica. Și se curăță foarte bine. Bun, îi dăm și aici în zona asta. Cu un drum. Așa. Și hai să-i tragem o tresură. Bun. Bă, voi iară n-ați văzut nimic extra fucking ordinary, că era pe... Azi numai partea mică de ecran. Nu-i bai, important e că mi-a ieșit, să știți. Jur că a ieșit ok. Vedeți și voi aici că n-am mișcat alte piese. N-am făcut hărmălaie, cum mi se întâmplă mie de obicei. E numai bun. Așa, și să luăm încă un burețel de ăsta de care nu ne mai prea place. Știți de ce nu-mi place? Că am observat că mai nou se dezintegrează dacă le folosesc mult. Adică tot frec aici, la un moment dat o să rămână bucățele mici din el, altfel e ok. Bun, și acum fiți atenți șmecheria. Capul la cutie. Îi mai punem o dată mufa de baterie, mă rog, de la sursă. Și să vedem noi ce consum avem. 3, 2, 1. Nu mai avem. Avem 0,09 mA, da? Ceea ce este un consum perfecto. Nici măcar nu îl înregistrează aparatul ăla. Da? Și dacă încerc să botez telefonul, iată că dă să o ia, da? Deci telefonul e ok. O să opresc sursa. Bun, și acum știți ce trebuie să facem? Trebuie să-i desfacem EPROM-ul. Deci asta are un EPROM care la 15 Pro Max european pe partea asta la alta. Din păcate aici așa, deci asta musai trebuie să-l schimbăm, fiindcă altfel nu se poate. Totul e negru. Bun, hai să-i dăm 200 și un pic, cât să curățăm underfill-ul ăsta, sau ce este, că nu e chiar underfill. Bine ar fi să fie toate underfill-urile ca materialul ăsta de aici. Bun, deci chipul de USB îl vom lua de pe altă placă și va trebui să luăm cu perechea lui. Dacă nu luăm cu perechea lui, nu o să meargă, nu o să avem touch. Touch me, mai Vasile. Da, deci asta este necesar deocamdată, până când prietenul nostru David Lecomte descoperă ceva și referitor la iPhone. Da, asta nu e o problemă mare, că piese avem, plăci sunt, căcălău. Bun, îmi pare rău că e Nando acolo, dar o să încercăm să-l ferim. O să desface un pic mai greu. Aceste prom nu se succedeze foarte ușor și nu vreau să stresez tare nici Nando ăsta de aici. Bun. În final a ieșit, domnilor. Așa. Hai să încercăm să oblojim aici un pic.
Dar aici nu mai pun, că nu o să-l mai îl pun direct cositor de-al meu. De 160-40, de 183 sau cât sărăcie o fi. Nu! Bine! Așa, cred că e ok și. Să-i dăm și aici o mică curățire. Și pensătărea. Eu aici așa. Bun, și acum pun pe pauză și caut niște piese de schimb. Am pregătit chipurile. Hai să le lipim. Am luat de pe o placă donatoare și EEPROM-ul. Și chipul de încărcare și chipul de USB. Hai să ne chinuim întâi cu EEPROM-ul, că asta e un pic mai aiurea de lipit. Asta cred că vine așa. Asta are o masă mare și merge un pic mai greu, dar cred că s-a lipit. Pare ok. Hai să-l și curățăm un pic cu un drum de flux, cât este încă cald aici. Bun. Eu sper să fie ok, dacă nu, mai revenim la el și insistăm. Hai să punem chipul de USB. Așa. Și ia să vedem cum vine. Așa vine. Da, cred că așa, nu? Da. Să vedem, reușim să-l prindem așa fără să zboare. Fără să-l țin. Cred că o să meargă. Bun, s-a așezat la loc. Dă un bump. E ok. Și mai punem chipul de încărcare, care vine aici așa. Să dăm orientarea cum e la asta. Deci e sus în dreapta. Bun, deci vine așa. Perfect. Cred că așa e destul de bine aliniat. Sper să nu zboare. Încercăm așa mai de departe cu aerul. Partea asta de plăci nu mai curăț, că oricum o să spăl toată placa după ce curăț partea asta de interposer. Bun, și e perfect. Acum ce rămâne de făcut este să o răcim
și mă interesează dacă încarcă, da? Și o să punem placa în telefon, exact numai placa asta de sus, fără placa de jos, și o să conectăm doar portul de încărcare și bateria și vedem apoi cum se va comporta. Așa, hai să punem noi astea, le lăsăm un pic în jos toate. Punem o hârtie aici, să ne facem scurt. Așa. Am conectat portul de încărcare și să încerc cumva să-i conectez și bateria. Dacă pot, încerc să nu apăs foarte tare pe placă, că nu vreau să o deformez. Bun, deci cred că sunt toate conectate. Hai să punem USB-ul, să-l vedem acolo. Da, acum vedem USB supply-ul. Și dacă îl trag mai încoace, să vedem fundul telefonului. O să-i bag mufa USB. Ia să vedem ce se întâmplă, da? Altă treabă. Altfel arată decât cei 13 mA sau ce era atunci. Cred că și bateria e moartă. Și avem acolo un curent de pre-charge. Bun, și uite, deja au trecut la 1 A. Bridge. Bun. Deconectez tot. Așa. Voi curăți plăcile, nu mai stau acum că o să dureze mult. Curăț plăcile și cred că mâine, că deja e târziu, o să lipesc plăcile înapoi și revenim să vedem telefonul funcțional, să vedem dacă merge touch-ul, dacă încarcă și dacă totul e bine. Bun, revin pentru voi foarte scurt. Da, bine, iată-ne a doua zi, am revenit, am pus plăcile la loc. Hai să vedem acum, vedeți supply USB acolo pe ecran și să vedem ce se întâmplă. Posibil bateria să fie complet moartă, da? Și ne apare semnul. Acum o să dureze puțin, uite, o sărit la 1 A, dar voi pune pe pauză și voi aștepta până se încarcă un pic încât să pornească, să vedem cât durează. E posibil să dureze câteva minute, n-are rost să stăm, așa că revin imediat cu un update când telefonul pornește, să vedem dacă avem touch și dacă alte chestii funcționează. Bun, și uite că a pornit și telefonul. Nu știu dacă avem codul bun. Întâi vreau să văd dacă am flash. Am. Pentru că a trebuit să reparăm. Da, nu e bun. Oare bine l-am băgat. Ia să vedem. Da. Bun, n-am codul corect. Da, mă interesa în principiu dacă am cod sau... pardon, dacă am touch. Mai putem încerca. Pentru că a trebuit să relipim plăcile, aș vrea să văd că am baseband. O să încerc să-i pun o cartelă și ar trebui totuși să prindă ceva semnal. Dacă totul este în regulă. Dar ar trebui, da, și uite, am prins, avem acolo semnal. Bun, no, cam asta a fost reparația. Așa se întâmplă la 15, seria 15, seria 16, trebuie mutat când schimbăm acel chip de USB care se numește ACE, trebuie să mutăm și EPROM-ul lui. Aparent a fost o problemă și pe chipul de încărcare. Nu știu exact cum se numește la 15, dar în mod normal el se numea Tigris, chipul de încărcare. Cel mai probabil a fost conectat la ceva încărcător dubios, da? Și a ars și chipul de încărcare și chipul de USB. Bun, cam asta este. Mulțumesc că m-ați urmărit, dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem data viitoare. Salutare!